tuturor și bine v-am regăsit cu noi, primul meu video. Acesta va fi cu Minecraft, lumea lui Vlad. Bine, hai să începem. Și drept primul meu video. Asta este. Hai să te impun. Începem așa. Deci, da. Dacă vă place, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați la canal pentru să fiți în contact cu toate videourile mele. Crafting table. Să facem un pickaxe de piatră, așa fac eu. Adică de ce să mai consum lemnul? Iau 20 de bucăți de care oprim. Așa că e început de serie, o să facem 2 episoade în aceea zi. Asta va apărea mai târziu. Hai să căut. Am spawnat bine aici. Hai să mergem. Gata. Hai să ne tăiem lemn. Și trebuie să mergem să ne căutăm mâncare. O mină și un schelet. Ei, prietene. Cât ai multe, mamă, și te porc acolo. Nu știu, nu prea e bine pe aici. Să vedem mai încolo. Uite, oi. 3. Sper să ne dea toate 2 bucăți de carne. Câte oi am pe aici. Deci, deja sunt asigurat cu 4. Acum. Avem 6. Hai să omoră și pe aia. Da, și această serie o să aibă foarte multe episoade. Și eu mâncarea din furnace. Gata. Revenim atunci când se prăjește toată mâncarea. Revenim, fraților. Mi s-a prăjit și mâncarea. Să plecăm. Vreau să găsesc un loc bun. Nu aici e prost asta. N-am nici copaci. Aici e perfect. Am pom de uscări am. E loc perfect, nu? Și aerul.
ieșim de aici. Deci aici o să ne mutăm. Să-mi fac o lopată. Hai să denivelăm pe aici. Revenim atunci când terminăm. Am revenit lume după atâta timp. M-am o oră și ceva. Am revenit. După cum vedeți, am început să fac și din pod, ca să ne mergem pe partea cealaltă. Am nivelat aici. Și văd că e destul de tare. Așa mi se pare. Hai să dărâmăm baraca asta. Crezi că, na, dacă se face noapte, cam stau mult. Am găsit mult iron. Și mă gândesc că aici să facem așa. Deci mă până în partea asta. Până aici. Și de aici să facem așa cu cobblestone de alea. Încă de alea de mici de cobblestone. Nu știu, arată mai șmecher așa. Cobblestone slab. Slab, de fapt. Slaburi. Arată șmecher așa. The fuck? Și așa arată. Șmecher, foarte șmecher. Și aici m-am gândit să facem la fel. Aici va fi mai greu. Deci șmecher așa. Da, aici să nu mai facem ca aici cu chestii astea. Bun, nu s-a prăjit. În toată pauza asta am denivelat și am zis, să mă apuc și de pod și să mă duc puțin la minerit și am găsit mult iron. Să-mi fac luptă. Cu slaburi arată mult mai șmecher.
vreau să închei episodul. O lopată. Ca să buți. Ciulete, totuși. Și bine, nu o să facem un chest. Gata, hai să mergem aici. Să încheiem episodul încolo. Da, e român. Nu uitați să apăsați pe butonul de like. Iar noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!